6.75 la română, 9.75 la matre și 8.10 la fizică. La ce te uiți? Așa am văzut. Muncă, muncă, muncă și multă voință. Ce-i drept, ne-am mai diminuat din activitățile de weekend-uri, dar am meritat, de ce nu? Acum o să am o vacanță plină. Cea mai dificilă cred că e istoria. Da, cred că istoria, pentru că am avut o mapă, ceva cam așa, și a fost foarte mult de învățat și exerciții multe. Dar a fost bine. Iar ea merge pe... Tot aici ești? Da, tot aici. Haideți să-mi ziceți și mie, cum... E un copil deosebit, cum îl percepeți? Un copil sensibil. Deci un copil sensibil care chiar pune suflet în ceea ce face și, sincer, are un vis. Deci eu întotdeauna le-am învățat amândouă. Mamă, vă fixați o țintă și mergeți spre acea țintă. Și cred că acest fapt le-a prins bine, pentru că, iată că își ating țintele, iar rezultatele se văd. Au existat și momente în care trebuie să recunoaștem că ai exagerat oarecum, dar și momente în care ai ieșit cu copiii, cu sora. Deci a căutat să, a știut să păstreze echilibrul. Da, sunt foarte fericită. 10 pe linie, la toate cele 3 materiile. Ce ți-a părut cel mai dificil din probele? Întotdeauna am considerat că limba română este nu neapărat grea, dar subiectivă, deoarece poate domnii corectorii nu au aceeași viziune pe care am avut-o eu când am redactat subiectele și, nu știu, am zis, poate metaforele mele nu se potrivesc cu gândurile lor sau așa. Dar se pare că i-am impresionat și am luat nota 10 la română și sunt foarte, foarte fericită. De română mi-era cel mai frică. Nu m-am dedicat foarte, foarte mult învățatului, dar am lucrat intens și au fost perioade în care nu ieșeam absolut deloc, weekenduri pe care le-am petrecut doar în casă și am repetat și învățat și am muncit foarte mult. De felul meu nu sunt o fire norocoasă, și doar foarte, foarte muncitoare. Întotdeauna rezultate pe care le-am obținut și la olimpiade și la concursuri și la școală, notele pe care le obțineam doar prin muncă au fost. Am făcut și meditații în particular, da. Deși orele de la clasă au fost mai mult decât suficiente pentru obținerea unui rezultat bun, dar am considerat necesar că o pregătire în particular nu strică. Da. Ce vei face mai departe? Am ales Universitatea București, deci voi rămâne în țară. Voi da la Facultatea de Geografie. Am cochetat cu această materie, am fost și la olimpiade, e o poveste mai lungă. Și asta am decis să urmez în continuare. Oricum am admis. Nu am să-i sunt geografie, dar am 9.55 de geografie. Uite! Ne-am optat la sol. 9.36. Ce faci, Filipe? 10 de 10, scala, mă întorc de 10. Hai zi, Rodica. Mergi la birou? Da. Hai. De ce? Hai. Bolzianu Cătălina. Română 5, matematică 405, geografie 550. Cătălina, nu eu. Ai auzit? Nu știu pe Elena. A, pe Elena. Ce, mă zic era Luca? Da. Da. La unde? Este...
pleci. 7.50. Două medii peste 9. Deci încă o dată spuneți. 9 și 15, cea mai mare medie la colegiul tău. Este al doilea an care am dat bacul. În anul întâi am dat la română, matematică și logică. Anul acesta am repetat decât la matematică și la logică. La română nu m-am mai pregătit exact, n-am mai învățat toate operele, de aceea n-am mai dat din nou. La logică am vrut să iau o notă mai mare, deoarece știam că pot. Am luat acum 8.85, ceea ce speram să iau peste 9.40. O să fac contestație, că m-am corectat cu profesoara de la clasă, cu care am făcut și pregătire și de aceea. La matematică am luat 7, la care proba care am picat anul trecut, m-am pregătit intens anul acesta și... Și anul trecut am făcut meditații, tot anul școlar și la școală și acasă, în particular. Nu știu ce să am. Ce vei face mai departe? Vreau să merg la Universitatea Carol Davila, la Facultatea de Asistente și Moașe, la care dau admitere la Biologie și Chimie. Ea, din păcate, nu a promovat anul trecut, a venit anul acesta să dea matematica care o picase și a vrut să-și mărească nota și la logică. La matematică i s-a făcut rău în timpul probei, a trebuit să vină salvarea, a luat o salvare, a dus-o la spital, după o oră jumate, deci într-o oră jumate ce a reușit să scrie și a luat nota 7 la matematică, ceea ce înseamnă mare lucru. La logică și-a mărit la 8.85 și vrea în continuare să facă contestație pentru că consideră că merită mai mult.